Okay, hello everyone. Bun venit tuturor și bună seara! Suntem la o seară de claritate despre abundența cu corpul și banii. În primul rând, ce este abundența? De ce? Și a doua întrebare, de ce corpurile și abundență? O fac puțin background, dau puține informații din spate. Am vrut ca această seară de claritate să fie contribuția pe care eu o văd că abundența poate fi pentru corpuri și bani. Abundența este o stare de a trăi. Abundența este acea cunoaștere că totul este posibil și că nu îți lipsește nimica. Abundența este încredere, abundența este cunoaștere, abundența este un univers de fără îndoială și că acea cunoaștere că ceea ce tu îți dorești în viață mai devreme sau mai târziu va fi acolo, dar abundența mai are un element atașat. Atașat este primirea, disponibilitatea de a primi, abilitatea de a primi și a-ți permite ție să primești este practic esențial pentru a avea o viață și trai în abundență cu totul. Tu meriți. Tu ești suficient și punctul meu de vedere este că voi toți meritați să trăiți viața pe care ați visat-o dintotdeauna, știind că o să vă dau informația că voi puteți, de fapt, să aveți asta. Cu toții puteți să aveți, nu sunteți prea tânări, nu prea bătrâni, nu v-ați născut în locul greșit, ci cu adevărat totul este posibil peste noapte, poate sau poate nu. În 3, 4, 5 sau 8 ani de acum, asta e garantat. Deci dacă voi cu adevărat doriți să schimbați ceva și să faceți acea cerere pentru a avea viață pe care ați visat-o dintotdeauna și acea viață este ceea ce voi doriți să aveți, este absolut irelevant ce vreau eu, ce vrea altcineva și ce vrea societatea. Și este foarte irelevant ce ar vrea Instagram și Facebook să fie viața voastră. Asta este despre voi, doar despre voi, pentru a începe această sesiune, pentru a șterge toate limitările și credințele limitative pe care le-am cumpărat legat de asta și vreau să începem această călătorie către noi înșine. Cu toții putem merge și să ne închidem ochii și să ne punem întrebarea adevăr. Care este viața pe care am visat-o dintotdeauna? Ce-mi doresc? Cine vreau să fiu? Ce doresc să creez în viață? Asta, mergi la copilărie, la visele din copilărie, fi fără limite, fi fără nicio verificare a realității. Putem să facem mai târziu asta. Acum este ce viață vreau să am, ce viață vreau să trăiesc, ce este adevărata abundență pentru mine. Și apoi, hai să începem să aducem corpurile și banii în asta, în acest cerc de dăruire și primire. De ce de ce merg banii și corpurile împreună și apoi abundența? Pentru că este un element fundațional pe care abundența și banii și corpurile o au în comun. Și acel element este primirea. Este primirea, este recunoașterea și este onorarea. Este despre a te onora pe tine, a onora banii, este a permite banilor să susțină viața și corpul tău și este o stare de a fi în care nu judeci. Nu nicio judecată despre banii tăi și despre situația ta financiară și nicio judecată despre corpul tău. Mulți oameni pun toate astea la un loc și cred că au nevoie de bani ca să aibă asta. Ei cred că au nevoie de corp perfect pentru toate astea și oriunde voi ați cumpăra minciuna că trebuie să aveți ceva pentru ca să obțineți altceva, distrugeți și decreați, vă rog, pentru totdeauna la 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 și tot ce nu vă permite să lăsați acele minciuni să se ducă și să începeți viața, să trăiți viața pe care v-ați dorit de totdeauna, distrugeți și decreați, vă rog, roate rongul de bepo de pocona și băiți poate și oricine nu auzi despre nebunia asta care este fraza de curățare
Fraza de curățare este o metodă de transformare foarte rapidă a Access Consciousness, care îți permite să scapi de toate limitările, credințele limitative, minciunile pe care le-ai cumpărat, le crezi, și e un lucru care îți permite să eradici, să distrugi toate limitările și aceste blocaje din calea vieții tale. Deci, când punem o întrebare, este pur și simplu pui toate aceste probleme și credințe limitative ale vieții tale, ale copilăriei tale, orice care într-o terapie normală ar durea vreo 3 ani, le pui în mod energetic în fața ta și, spunând fraza de curățare, pur și simplu le spulberă și apoi a dispărut blocarea din drum, limitarea a dispărut și ești liber să alegi ce funcționează pentru tine de acum încolo. Asta e frumusețea frazei de curățare și de aceea seriile de curățare sunt atât de eficiente, pentru că noi doar curățăm. E ca și cum ai șterge ecranul, pur și simplu ștergi creierul și îți cureți creierul și corpul de aceste credințe limitative și ești liber să creezi ceva nou. Este ca și cum ai șterge hard disk-ul de pe computerul tău, dirigi tot ce nu mai ai nevoie, ce nu știi, ce e acolo și ce mai e acolo, ce minciune ai mai cumpărat despre tine, despre corpul tău, care nu-ți permit să te trezești în fiecare dimineață, să fii recunoscător pentru corpul tău, să iubești, să adori frumosul corp pe care l-ai și de asemenea să știi că nu este nicio lipsă financiară. Lipsa financiară este o minciună. Dacă ești dispus să ai o viață sub pomul abundenței și ești dispus să primești totul, lipsa nu există. Everything that doesn't allow you to have that is your reality. Tot ce nu-ți permite să ai asta ca și realitatea ta, distrugi de crezi, te rog, right, te rog, unde bed, podem pokol najszów boys powodzeń bijąc. Corpurile noastre sunt miracole. Dacă vă uitați cum toate aceste organe și sisteme în corpurile noastre funcționează împreună, faptul că putem să vedem, să mirosim, să simțim, să auzim, toate astea sunt miracole, toate astea sunt miracole și punctul meu de vedere este că trebuie să fim recunoscători pentru aceste miracole și să ne bucurăm de ele și apoi să această realitate care ne spune cum corpul nostru este greșit, că asta trebuie să fie diferit, că asta trebuie să fie diferit, că ori ești prea înalt, prea mic, prea greutate prea mare, prea slab, toate chestiile astea despre care trebuie să fie asta sau să nu fie asta. Cu toții am fost acolo și cu toții suntem sub influența acestor judecăți când am crescut, când suntem online, când mergem la cumpărături și practic noi suntem bombardați cum să ne judecăm corpurile, arată felurile, dar pentru că această realitate funcționează de judecată, nu trebuie să cumpărăm și noi asta, să credem și noi asta. Putem astăzi să facem alegerea să ne oprim, să ne mai judecăm corpurile și asta este cererea pe care o am în corpul, în viața mea, în lumea mea, ca toți care să se trezească dimineața și să aibă recunoștință pentru corp și să zică, wow, ce aventură pot să am astăzi și permiteți corpului vostru să fie cel mai bun prieten al vostru și luați-l pe corpul vostru într-o aventură și acea aventură este viața voastră. A vă judeca corpul nu vă va crea mai mult, și invitând corpul la o nouă aventură în fiecare zi, deschide acel spațiu să fii comuniune cu corpul tău. Și apoi când îți iei corpul într-o aventură și nu-l mai judeci, totul ce dorești să se schimbe este posibil. Vă amintiți ce am spus la început? Nimic nu este imposibil. Așa că dacă doriți să schimbați forma, mărimea, și puteți să invitați asta bazându-vă pe recunoștință, curiozitate, aventură, pe ok, hai să încercăm ceva nou în loc să zici ești prea gres, ai nevoie de diată, ești prea mic, nu ești suficient de frumos. Dacă puteți să faceți o favoare aici, opriți-vă să vă mai judecați corpurile, sunteți cu toții mult prea miraculoși și frumoși ca să distrugeți această frumusețe cu judecății. Asta se aplică și
situații financiare și știu că orice discuție despre bani este grea pentru că banii sunt o chestie mare și este corect. Banii sunt energie dominantă pe planeta Pământ. Fără bani este destul de dificil să te descurci. Nu este imposibil, dar scopul banilor este să vă facă viața mai ușoară. De aceea omenirea a inventat banii, să facă schimbul mai ușor. Așa că dacă vă permiteți să aveți această conștientizare, stai puțin, banii au fost făcuți să facă viața mai ușoară, păi și atunci de ce merg în mod constant și mă judecă? N-am suficient, ăsta e prea scump, nu pot să-mi permit asta, îmi lipsește asta, nu este suficient. Asta este împotriva energiei care au fost banii proiectați să fie. Și după aia te miri că felul în care funcționează viața noastră este bazat pe energie și când energia este congruentă, se atrage una pe cealaltă, se transformă. Așa că dacă vreți să invitați mai mulți bani în viața voastră, începeți să îi onorați, începeți să-i primiți și vă rog, începeți să vedeți banii pentru ceea ce sunt ei. Banii au fost proiectați să fie o contribuție. Banii au fost făcuți să vă facă viața mai ușoară. Banii vor să vă contribuie vouă. Este un exemplu foarte simplu pe care îl puteți folosi ca să descoperiți cum funcționează asta. Dacă eu vă zic pe nume, Claude, bună, ea se uită la mine. De ce? Pentru că eu am chemat-o după numele ei, pe nume. Acum chemați banii după energia lor. Nu e suficient. Ce scump este asta? Nu am. Nu chemați banii pe numele lor, pentru că ideea este ca banii să vă susțină, să vă contribuie. Așa că dacă aveți punctul de vedere că există lipsă de bani, că e dificil să ai bani, că nu ai, deci tu, practic, ei îți scapă, nu te auzi. E ca și cum aș numi aș striga-o pe culut Susan. Dacă aș striga-o Susan, iar nu mi-ar acorda atenție pentru că nu asta este numele ei. Așa că vă rog să începeți să fiți energia banilor. Energia originală a acestora a fost să vă susține și tot ce nu vă permite să aveți bani și să fiți cu banii în scopul lor original, vă rog, distrugeți de creați, te rog unde me ne poconașul băiți pe vadzembianți. Banii proiectați să vă susțină și de acum încolo puteți să faceți alegerea să recunoașteți asta și de câte ori aveți probleme cu banii, în loc să ziceți nu am bani, ai putea spune, hei, bani sunt aici, mă puteți susține, așa chemați energia banilor în viața voastră și apoi vedeți cum lucrurile se schimbă într-un mod frumos și tot ce vă menține rezistențele împotriva banilor în loc, vă rog, distrugeți de creați, te rog de me pune pocola și răbăi spovați în bionzi. Asta este ideea inițială a banilor, să vă susțină viața, afacerea și comerțul. Și asta putem să înțelegem că banii pot susține fiecare alegere pe care o faci și atunci vei folosi banii exact așa cum au fost ei proiectați. Și asta înseamnă să chem banii, să le spui pe nume banilor. Dacă îi strigi, invite-i cu energia care banii sunt, energia de susținere și de a-ți contribui ție. Și asta este cea mai frumoasă modalitate de a primi. Wow, am ceva, am această energie numită bani care a fost proiectată să mă susțină și care mă va susține întotdeauna. Trebuie doar să o chem și va fi aici. Tot ce nu permite să aveți acest nivel de ușurință cu banii, distrugeți și de creați, vă rog. Te rog unde bepo nepocol și os voi spovați în bionți. Mulți oameni se întreabă de unde să înceapă. Cum să începem cu toate astea? Ei bine, sunteți aici. Asta este o modalitate faină de a începe și ca întotdeauna orice în viață vreau să începeți cu punctul vostru de vedere. Care este punctul vostru de vedere despre corpul vostru, despre bani, despre realitatea financiară? Punctul de vedere, ceea ce gândești, creează realitatea ta.
De acum înainte poți să fii prezent cu ceea ce gândești și cum vezi banii și corpul în viața ta. Și în loc să intri în judecată, poți să intri într-o modalitate pozitivă de a gândi. Și vreau să încep cuvântul pozitiv pentru că are o mică judecată atașată. Nu există de fapt pozitiv sau negativ, ci vreau să vă invit pe toți să opriți judecata, să opriți energia lipsei și a nevoii și să mergeți în energia creației și a posibilităților. Deci, vă invit pe voi la o modalitate pozitivă de a gândi. Felul energetic de a spune este energia posibilităților și a creației. Deci ce poți crea astăzi? Ce posibilități sunt disponibile pentru tine astăzi pe care nu le-ai considerat niciodată cu banii și corpul tău? Asta deschide posibilități infinite care activează curiozitatea din tine și dacă pui această întrebare, ce altceva este cu adevărat posibil cu corpul meu și cu realitatea mea cu situația mea financiară pe care nici măcar n-am considerat până acum. Tu activezi fiecare celulă din corpul tău cu curiozitate. Wow! Hai să descoperim! Așa funcționează energia. Hai să descoperim! Hai. Cu felul în care gândești, cu punctul tău de vedere, tu dai ordine. Tu, dacă ai punctul de vedere că nu pot permite asta, tu creezi viitorul tău în care tu nu poți să-ți permiți asta. Și ce se va petrece este că nu îți vei putea permite. Pentru că asta gândești și asta obții. Și în felul acesta, atât de puternic și de potente funcționează mintea ta și este mintea ta. Așa că te rog să fii conștient de punctele de vedere pe care le ai despre bani, cum gândești despre bani. La fel se aplică și la corpul tău. Oriunde zici, asta e în neregulă corpul meu, asta nu funcționează, asta doare, asta arată rău, urât. Tu crezi mai mult din asta, ceea ce gândești este ceea ce vei obține pe viitor. Doar această conștientizare cu felul în care gândești, cu felul în care te uiți la lucruri, cu felul în care vorbești despre lucruri, începi să schimbi energia de sub la tot ce dorești să crești în viață, să creezi în viață și așa începe. Și tot ce nu-ți permite să ai puterea și potența de a face această alegere astăzi și să începi astăzi, indiferent de ce a fost în trecut, te rog, distrugi de crezi, te rog unde me pone pokolne și odbăi spovați bionzi. Așa că tot ce nu-ți permite, intri în modul de creație și posibilități cu corpurile și banii, distrugi de crezi, te rog unde me pone pokolne și odbăi spovați bionzi. Și tot ce încă mai creează confuzie, unde să începi și nu-ți permite să ai claritatea totală cu asta, cum să începi, distrugi de crezi, te rog unde me pune pocul și băi spovați în beyond. Ok, iată-mă din nou. A fost puțin cam puternic și sunt și la range cu această. Este un val de căldură cu furtuni acolo în Texas. Ce magie putem fi ca să fie o conexiune stabilă de internet pentru următoarele 20 de minute, înapoi la bani, înapoi la a primi, înapoi la a ști că știi, înapoi la a avea încredere că tot ceea ce dorești să schimbi viața poți schimba și așa începe totul în viață. Tot ce a fost creat vreodată a început cu un gând, a început cu o alegere, a început cu punct de vedere, da, asta. Și asta poți alege și tu. Și tot ce nu-ți permite să faci această cerere în viața ta și să ai această cerere de acum încolo, distrugi te crezi, te rog, unde be podem pocona și băi spovați în bionzi. Și această cerere, ăsta este felul în care pornești. Știu că sunt situații care par să fie dificile.
Ideea nu este că faci o curățare și totul va fi mâine ok și ușor. Ideea despre asta este că tu începi acum, că tu știi că nu te vei opri niciodată pentru că întotdeauna vei merge mai departe. Nimic nu te poate opri și nu e nimic ce nu poți schimba. Unele lucruri ar putea să dureze puțin mai mult timp. A schimba realitatea financiară poate să ia 2-3 săptămâni până când vezi primele rezultate, dar ce sunt 3 săptămâni cu întreaga viață și trai pe care le-ai trăit pe această planetă, în această viață doar. Dacă ai probleme cu corpul, Doamne, atâția ani cu această durere, știi? Cum ar fi să începe astăzi și să ceri Universului să-ți contribuie și să îți permiți ție să primești de la Univers, știind că da, ok, într-o lună, în 3 luni, 6 luni, va fi diferit. Nu fi nerăbdător, te rog, pur și simplu începe. Începe și bucură-te de acest parcurs, de această călătorie a schimbării. Și tot ce nu-ți permite să te bucuri de această călătorie a schimbării și să te relaxezi în schimbare, te rog, distrugi de crezi, right and wrong, unde bet, pone poc, online, short voice, povați and beyond. Dacă mergi mai departe și dacă faci aceste alegeri în fiecare zi și ești prezent cu felul în care gândești și dacă ești prezent cu punctul de vedere pe care îl ai, nu poți să nu te schimbi. Deci tot ce nu-ți permite să auzi, să înțelegi asta în totalitate și să pui această cerere în lume. Gata, asta se schimbă. Am acest angajament ca să am viața pe care mi-o doresc și asta începe acum. Tot ce nu permite asta și tot ce menține orice îndoială sau limitare în loc, distrugi de crezi, te rog, roai, te rog, de poco, voi spovați în beyond. Și nu contează cât de multe obstacole vor fi pe acest drum și cât de dărăpânat va fi drumul, în această cale spre schimbare, tu te poți descurca pentru că poți. Asta este starea de a fi pe care eu vă doresc vouă tuturor să o aveți, acel nivel de încredere că nimic nu este imposibil și că da, vei reuși și ceea ce știi tu este asta. Fie că este mâine, peste 3 luni sau în 5 ani. Cui pasă? Mai devreme sau mai târziu vei ajunge acolo, mai devreme sau târziu vei obține asta, vei avea asta. Și tot ce nu-ți permite să intri cu ușurință în această schimbare și să te relaxezi în ea, distrugi de crezi, te rog, roai, te rog, unde vei, de pot, online short boys, poați în beyond. Omenirea a trecut prin atâtea schimbări și suișuri și coborâșuri, nu trebuie să fie dificil. Omenirea, oamenilor le place să facă lucrurile dificile, drama e o chestie așa mare în fiecare cultură. Eu vreau să vă invit la versiunea de schimbare fără dramă și care este cu relaxare și ușurință, acea stare de a fi în care știi asta. Când este irelevant și tot ce nu-ți permite să ai asta și să te bucuri de asta, distrugi, te crezi, te rog, te rog, unde me pone pocona și voi spovați and beyond. Începe cu asta, cu acea cunoaștere, cu acea cerere. E chestia aia, știu ce vreau în viață și o să ajung acolo să obțin asta mâine, poate, dar într-o zi cu siguranță. Ăsta este felul în care să începi asta. Asta este felul în care să gândești, tiparul în care să fii de gândire ca să începi asta și vei ști să te ocupi de orice situație care apare, pentru că nu este nimic care să te oprească și tot ce nu-ți permite să ai ușurință cu asta și tu să-ți asumi această putere pe care o ai și care ești de a fi și a obține ceea ce dorești, tot ceea ce nu-ți permite să ai asta și tot ce nu
și tot ce încă mai mențin îndoială, pe loc distruște crezi, te rog, rajte në unde me po një pokor na ishur bëjs po Și văd că avem câteva întrebări. Știu, avem pe Maiet care mâna ridicată. Care este întrebarea ta, drăguțo? Cineva are o mână ridicată. Poți să ne auzi? Te poți scoate de pe mute? Moied. Ai nevoie de traducere? Sau are cineva vreo întrebare? Vă rog să vă puneți întrebările. Puteți face asta. Bun, ei bine, probabil că mergem mai departe. Da, n-a fost cineva atent. Hai să mă uit prin chat, să vedem. Heidi, ai tu întrebare? Hi, David. I'm very David, sunt foarte recunoscătoare că sunt aici cu tine. Sunt din Egipt, sunt foarte fericită că vizitezi Egiptul. Îmi iubesc țara și o iubesc atât de mult și sunt sigur că și tu o să te bucuri de ea și o să-ți placă. Și de asemenea, am studiat egiptologia, așa că știu istorie, știu și de secole până acum aurul. Este vorba despre aur, o să iubești. Sigur știi când vii la Nil și bei din el, știu că nu vrei să bei direct din el, că nu este sănătos, te rog să nu faci asta. Dar se spune că dacă bei odată din Nil, cu siguranță vei reveni. Dar încearcă cu filtre, nu bea direct din Nil. Ok. Întrebarea mea este dacă chiar îmi este dificil tot timpul, am aceste gânduri negative, îmi fac afirmațiile, meditațiile și încerc să fac mantrele mele în fiecare zi și tot fac și access bars, adică e cineva care îmi face bars și am toate aceste gânduri negative care vin la mine înapoi, mai ales legat de trafic, e foarte rapid aici, avem chestii de făcut. Cum pot să nu să controlez, dar cum pot să mențin cu mine tot timpul imaginea vieții pe care doresc să o am, deși, după cum spuneam, ok, tu trăiești în această realitate și instrumentele Access Consciousness sunt proiectate ca tu să ai ușurință cu această realitate. Eu îți sugerez să începi să-ți incluzi corpul, nu încerci să repari cu mintea ta, în primul rând, nimic de reparat. Ok, nu e nimic de reparat, nu este o problemă că viața asta este dificilă, nu este o problemă că este stres acolo în lume, nimic nu este o problemă, ok? O problemă este doar o situație care necesită schimbare. Trebuie să merg să meditez, să fac asta, trebuie să merg să fac afirmațiile. Ok, zi, ce trebuie să se schimbe ca să am ușurință cu asta? Ce trebuie să se schimbe? Și invită corpul. De aceea îmi place să combin clasele de bani și de corp, pentru că în clasele de corp îți inviți corpul la acel nivel de ușurință și de acum încolo poți să-ți co-creezi viața și trăirea împreună când ești într-o situație stresantă și mintea și corpul este stresate, pentru că, vezi tu, corpul este conștient de ceea ce se petrece în jurul tău. De aceea, cursurile de corp sunt atât de un mare dar. Da, Access Bars funcționează foarte bine pentru cei care gândesc mult cu capul. Un proces pentru corp e diferit față de bars, pentru că contribuie cu energii corpului și astea sunt chestii de care corpul are nevoie pentru ca să fie o contribuție pentru tine. Așa că încep să-ți
inclus corpul și eu președinte să mai încerc să repar probleme. Pentru că nu există probleme. Întreabă-te ce trebuie schimbat aici și invită corpul să zică. Dacă cineva este interesat, fii mai mult spațiu. Dacă pe cineva îl ia strechea, calmează-te. Sunt modalități infinite de a te ocupa de asta și cu cât practici mai mult, cu atât vei vedea că nu este nimic care te poate distrage sau te deranjeze sau să te dărâme. Tu ești mai puternică, tu ești mai puternică, tu ești piatra din râu, nu celălalt. Nu fii sub efectul altora, fii liderul vieții tale și permite-i corpului tău să te susțină, include-ți corpul în toate astea și relaxează-te. Relaxează-te și mergi la întrebare și vei avea ușurință prin viață. Mulțumesc, mulțumesc! Cu multă plăcere îți mulțumesc pentru întrebarea ta. Și după aia l-avem pe Hind. Bună! Bună! Bună, David! Bună tuturor! Sunt Hind din Maroc. Bună, care e întrebarea ta? Sunt foarte, foarte entuziasmată să fiu cu tine. Întrebarea mea este despre frică. Câteodată mi este frică de faptul că îmi lipsesc banii. Și imediat când vreau să încep un nou proiect sau o nouă schimbare în viața mea, frica de a-mi lipsi banii, de a nu avea bani, mă face să rămân în zona mea de confort. Asta e un exemplu bun despre cum îți poți co-crea viața corpul tău. Dacă tu ai frică, ți-e frică, trebuie să fii conștient de faptul că frica este un plan de distragere. Și frica nu este nimic altceva decât o senzație care te distrage. Frica este de fapt entuziasm. Dacă ai frici legate de bani, întreabă-ți corpul, hei corpule, de fapt ești entuziasmat să încep ceva nou, pentru că reacția fiziologică în corp pentru frică e la fel ca și cea pentru entuziasm. Când tu ești super entuziasmată, corpul tău aceeași reacție fiziologică ca și atunci când ți-e frică. Așa că fii conștientă că atunci când e ceva legat de bani, frica este un implant de distragere, este o distragere și includeți corpul în această nouă creație și întreabă-te, ok, corpule, ce este asta? Și corpurile noastre sunt foarte conștiente despre corpurile și mințile altora, așa că poți să întrebi întrebarea, este asta mea? Este această frica mea, de fapt, sau este corpul meu conștient că de 99% din oameni care încep un nou proiect le e frică să rămână fără bani. Corpurile noastre sunt incredibile, sunt ca un radar care simt chestii peste de kilometri în jurul nostru, care este o abilitate. Așa că folosește corpul pentru a stabili acea conexiune și comuniune cu corpul tău și zi, ok, corpule, unde trebuie să merg mai departe ca să am ușurință cu asta, cu cine trebuie să vorbesc, cu corpule, conectează-mă cu noi clienți, cu noi afaceri, îți poți folosi corpul ca să faci bani. Așa că încearcă asta, include corpul și fii conștientă. Este asta a mea sau este corpul meu conștient de altcineva? Încearcă asta și vezi cât de mult te poți distra cu proiectele tale. Mulțumesc, imitor minunat. Și apoi avem pe Georg. De unde ești tu? Eu sunt din Austria. Hello! Care e întrebarea ta? Ai nevoie de traducere? Poți să traduc, vorbesc german. Dacă greșesc un cuvânt, poți să traduci tu. Întrebarea este de câteva săptămâni. Sunt întrebări pe care le pun legate de diferite subiecte. Este o greutate dubioasă care nu mi aparține, dar pentru mintea, pentru sentimentele mele, este că nu am suficient timp să lucrez, să-mi îmbunătățesc viața, să trag bani, pentru că în fiecare secundă eu returnez expeditorului emoțiile, sentimentele de care sunt conștient, pentru că această greutate nu este a mea și după câteva minute este ea din nou prezentă în sistemul meu. Este o greutate nenorocită și nu pot să scap de ea. Ei bine, dacă vrei să scapi de ceva, ghiși ce? Poți să-i contribui cu energie. Dacă tu vrei să scapi de ceva,
tu o împingi de tine și când te împingi de ceva, chestia aia vine înapoi către tine. În loc să încerci să scapi de ea, cum ai zice, cum ar fi să am ușurință cu asta? Ce vrei să mă distragi? Hai, pe bune, hai să te văd. Ce poți mai mult? Vrei să mă intimidezi? Hai, potolește-te. Ok. Întreabă-te, cum poți să am ușurință cu asta? Oprește-te să o mai respingi fără să mai încerci și astfel să o hrănești cu energie. Ce instrument poți folosi? Este asta relevant? Contează asta? Încearcă să oprește să mai încerci să scapi de asta. Deci asta necesită mult efort, dar cunoașterea este că orice apare, eu mă descurc, hai, scoate, adu-o. Eu am încercat să returnez cu expeditorul și a funcționat câteva minute. Tu dacă zici, ok, de ce să te returnezi? Poți să te depășesc în creație, papa. Deci treci peste, mergi mai departe, ok? Asta e o chestie grozavă. Dacă conduci pe autostradă, știi, pietrele care sunt pe stradă, dă-le la o parte și mergi mai departe. De ce te-ai ocupat de ele? Ci pur și simplu le dai la o parte și mergi mai departe. Și să știi că tu vei fi în măsură să le dai la o parte aceste greutăți. Adică de ce ți-ar fi frică de greutate? Mulțumesc, cu plăcere, grozav. Da, cu multă plăcere. Și acum, sper că nu-ți fac numele praf, Eptehal. Așa se pronunță numele tău? Da, l-ai zis perfect. Mă bucur, mulțumesc, felicitări. Am o întrebare. Este despre fluxurile de bani și are legătură. El are legătură are legătură cu a avea un mediu mai sănătos, oameni cumva care creează un mediu mai sănătos în jurul meu. Sunt interesată să am mai mulți bani, dar alți oameni din jurul meu. Da. Întrebarea mea este despre fluxurile de bani legate de a avea limite clare legate de oameni, adică așa hotare și de a mă înconjura cu un mediu pozitiv și cu oameni care au aceleași puncte de vedere ca și mine legate de bani sau cu aceeași energie, de aceeași direcție energetică cu mine și legate de fluxurile de bani și corp sănătos. Deci, ok, întreabă-te ce este distractiv pentru tine și pentru corpul tău. Dacă îți place eleganța și vrei să fii cu oameni care le place lor eleganța, asta numește preferință. Tu poți să alegi să creezi asta. Sursa schimbării ești tu ești puterea, tu ești sursa și tu ești cea care să facă alegerea. Așa că a fi pe lângă oameni bogați și sănătoși nu te vor face pe tine mai bine. Alegerea ta va crea asta. Că tu ai oameni care sunt ca tine, vor face asta mai distractiv, de asta e tot. Sursa ești tu. Tu ai nevoie de o sursă din exteriorul tău pentru tine. Totul începe cu tine, totul începe cu alegerile tale, totul începe cu cererile tale. Și da, este mai distractiv să ai oameni pe lângă tine și să petreci timp cu ei, oameni care au aceleași interese ca și tine, dar este doar distracție, nu este o condiție. Tu ești sursa pentru sănătatea ta, este alegerea ta. Și apoi alege ce funcționează pentru tine. Este mai distractiv. Contribuie mai mult corpului tău să petrești timp cu oameni cărora de asemenea le place să se îngrijească de corpurile lor. Dacă da, ok, atunci da, sunt
Poate să fie oameni foarte sănătoși care poate să fie foarte răi, așa că te rog să știi, totdeauna să fie în întrebare, ok? Chiar și atunci când gândesc la fel ca tine, întreabă-te, va fi asta hrănitor, îmi va contribui, mă va face asta mai fericită? Astea sunt întrebările de care să funcționez când interacționez cu alți oameni. Wow! Și nimeni nu este mai măreț sau mai puternic decât tine. Nu știu dacă a înghețat. Da. Yes. Okay. Go to the Arabic. Hai să mergem la întrebarea din Zoom-ul arab. Deci întrebarea de aici este cum pot să trăiesc cu abundența și cu energia abundenței și bogăției când lipsa și nevoia sunt mai puternice în viața mea acum. Hello. Da. Deci, Lack cannot overtake you. lipsa nu te poate depăși, copleși. Tu ești sursa. Dacă tu ai ideea că lipsa te poate copleși, Step up. Move on. treci mai departe, devine o mai măreață și depășește în creație lipsa. Lipsa nu poate să fie sursa creației ta, alegerea pentru creația ta. Tu ești liderul vieții tale, tu să ai acea cunoaștere că nimic nu te poate opri. Poate să dureze câțiva ani, dar asta acolo voi ajunge. Și asta este energia care să fii. Și mai am o întrebare, care este... Stop receiving money and how can I get rid of my debt? Te face datoria să te oprească, să mai primești bani. Deci nu este nimic greșit la a avea datorii. Datoriile nu te opresc să primești bani. Și un lucru fă legat de datorii, schimbă cuvântul cu cheltuieli din trecut. Și dacă tu îți plătești 10% din datoria ta în fiecare lună și continuă să trăiești. Dacă ești în datorii, nu înseamnă că trebuie să te oprești până nu mai ai datorii. Începi să plătești asta și începi să le numești cheltuieli din trecut. Și în momentul în care în care te oprești, să te mai judeci că ești în datorii, se vor deschide zăgazurile pentru a veni mai mulți bani și tu o să ai mai mult. Oprește să mai judeci datoria, nu este nimic în regulă cu asta, e doar o situație de care să te ocupi. Și acum avem pe An. An Althai. Am zis bine? Hello, what's your question? Care este întrebarea ta? Hello. Hello, David. How are you? Bună, David. For Cum ești? now, Pentru o vreme certain situation. am pășit într-o anumită situație. job, Mi-am pierdut serviciul. Am avut un serviciu timp de aproape 11 ani până acum și când l-am pierdut with my family, I și am fost cu familia mea, mi-am pierdut și părinții în același timp. Simt că am pierdut totul din jurul meu. Așa că asta mă face pe mine you stuck in a blocată, mă face să mă simt blocat într-o situație. Pentru aproape 4 luni, acum simt că nu pot să creez nimic, nu pot să fac nimic, să dau nimic. Nu am această scânteie să reîncep. An, One thing you need to know. e un lucru trebuie să știi când îți pierzi părinții, Good job. îți pierzi serviciu, sunt situații care sunt triste, ok? Give yourself and your body some time. Oferă ție și corpului tău timp să digere asta și va fi un moment în care vei zice, gata, suficient, sunt gata să încep din nou. Și am senzația că tu fiind aici și punând această întrebare, e o indicație că ești gata să pornești din nou.
chestia asta cu tristă și deprimată nu ajută pe nimeni, nu-i face pe părinții tăi să învie, nu-ți creează un job nou. Tu trebuie să zici, ok, cum vreau să fie viața mea și da, a fost dificil, da, a fost trist. Nu discutăm despre asta, dar ești gata să începi să trăiești din nou. Și este un lucru pe care îl poți face întotdeauna. Poți întotdeauna să mergi în întrebare și poți să întrebi ce altceva este posibil și așa să-ți începi ziua. Ok, o zi nouă, noi posibilități, ce altceva este posibil acum, așa începe acum. Începe ziua cu o întrebare și lucrurile se vor schimba. Și tu ești aici, pui întrebări, 90% din ceea ce ceri tu deja s-a îndeplinit. Acum trebuie doar să alegi. Yes. And hey, stress yourself, okay? Time to yourself. Și da, fii blândă cu tine Speed of space that you și fii la viteza spațiului de care ai tu nevoie acum. Fii blândă, bună cu tine, ok? Și pentru că atunci când tu ești în această situație, oamenii din jurul tău Start to push you încep să te împingă, să ieși din asta. To start over. Clar că trebuie să repornești din nou, trebuie să fii din nou sănătos, trebuie să reîncepi, să o iei de la capăt. Eu știu asta, All this. I need dar am nevoie de timp pentru asta, am nevoie să-mi revin din toate astea și da, după cum m-ai spus, I feel now simt că acum pot să încep asta. was hard on me. Că până acum mi-a fost greu. Yes. tell these people thank you so much for your kindness. Binele acestor oameni, vă mulțumesc pentru blândețea și bunătatea voastră. Sunt gata, o să încep când sunt gata. Vă mulțumesc, fă în felul tău. Și dă cu pot și poc, nu cumpăra asta ca și cum este real, nu faci asta real. Thank you. That was good. Thank you. Asil. Asil, care este întrebarea ta? Bună, David. Can you hear me? Closer to your mic. Puneți microfonul mai aproape. Hi again. Hello. Bună din nou. Okay. My question is, Întrebarea mea este, something când vreau să fac ceva, să acționez, related to the money. mai ales legat de bani, Lots of după ce pun multe întrebări yes, și da, bine, something. da, vreau să fac ceva, Then my body apoi corpul meu asks for rest or cere odihnă sau nu vrea să facă chestia aia. a fight. De exemplu, e ca un fel de ceartă, o luptă între conștientizare și corpul meu. Și cum ar fi să nu fie o luptă? Cum ar fi să încep cu o întrebare? Hei, de ce sunt conștientă? De ce este corpul meu conștient? There is an awareness, okay? Există o conștientizare. Corpul tău nu este obosit ca să te saboteze pe tine. Hei, corpule, de ce ești tu conștient? De ce ai tu nevoie? Ce necesiți? Includeți corpul în creațiile tale și nu merge în ceea ce este greșit și de ce este corpul tău conștient și de ce ești tu conștientă. Asta este acea comuniune cu corpurile. That's what you can start developing. And that's Și în felul ăsta încep să te dezvolți. Și asta învățăm în clasa de 3 zile pentru corp. Cum putem comunica cu corpurile noastre și cum putem primi informația pe care corpul o are pentru noi și cum putem comunica cu corpurile noastre. it's an incredible contribution. Corpul tău nu este o problemă, e o contribuție extraordinară. Learn to speak body language. Hai să ai comuniune cu corpul și să fie acest limbaj al corpului. Hei, corpule, de ce ești conștient? Viața este o co-creație între
a ființei noastre și a corpului nostru și putem practica această comuniune. Poți învăța să vorbești, să te asculți corpul, ascultă-ți corpul, ce ești tu conștient. Dacă începi cu acea întrebare, sunt sigur că se va schimba. Îl aduci. Well, thank you so much, everyone. I'm unfortunately running out of time. Eu nu mai am timp, vă mulțumesc tuturor, vă mulțumesc frumos traducătorilor. Da, am zis că nu o să depășesc o oră, m-am bucurat de mult de asta, vă mulțumesc pe tuturor că sunteți aici, dacă vreți mai mult din asta, mă găsiți pe site-ul meu și dacă vreți să-i dăruiți corpului vostru o săptămână de primire, de aur, de bani, de comuniune cu banii și corpurile, veniți în Cairo, e frumos, în septembrie avem corpuri și gazde minunate care așteaptă să ne contribuie și voi fi acolo și voi primi infinit de la totul, inclusiv de la piramide și inclusiv de la corpul meu. Dacă e distractiv pentru voi, vă văd la Cairo. Mulțumesc tuturor! Până data viitoare! Pa, pa!